Acum să vă arăt factura domnului doctor Moraru. A cumpărat aparatul în 6/10/2014. O să și vorbească și domnul Moraru imediat. Eu l-am cumpărat în 3 decembrie 2009, dar tot atât am dat. Nu, mai ieftin cu vreo 20 de euro, pentru că n-am cumpărat atâtea produse ca dumneavoastră. Aparatul SD501 este cel mai bine vândut aparat din lume. Sunt și mai scumpe și mai ieftine, dar din punctul meu de vedere este cel mai bine cotat și este cel mai bun pentru o familie de 4 persoane. Acest aparat costă 2780 de euro fără TVA. Dacă aveți o firmă plătitoare de TVA și înregistrată la Registrul Operatorilor Intracomunitari, îl veți cumpăra doar cu 2780 și atât. Așa cum nici eu, nici domnul Moraru n-a avut o firmă și l-am luat pe numele nostru, am mai plătit și TVA-ul vreo 500 ceva de euro. Am mai cumpărat câteva produse de la ei ca să ne facem prezentările și valoarea totală a facturii a fost 3528. La mine a fost 3504, parcă. Egal. Prețul aparatului este peste tot în lume același. Eventual, dacă luați din altă țară, îl veți cumpăra în moneda lor și câștigați sau vă înșelați cu vreo 102 de dolari. Garanția este în Brașov, pentru tot estul Europei. Este singurul ionizator de apă din lume care are birou de service în România. Dacă luați concurență, Tyent și care mai sunt, le trimiteți prin Coreea, prin America, pe unde mai sunt prin Germania. Da? Este un avantaj foarte mare din punctul meu de vedere, că de un an și jumătate este la Brașov serviciul pentru tot estul Europei. Vă spuneam durata de funcționare a acestui aparat 15-20 de ani. Acum o să vorbim puțin, cred că încă 2-3 minute despre preț. Pentru că 3.000 de euro sunt bani, nu? Vă gândiți, pai de mine, 3.000 de euro. Sunt într-adevăr bani. Sunt bani și pentru cei care au bani. Credeți-mă. Am vândut acest aparat la multimilionari prin București și reacția lor a fost când mi-a spus 3.000 de euro. Bine, știți că ei au o reacție din asta ciudată la orice a produs. Și după aceea îl cumpără și când plec din casa lor, mamă, ce pomană am cumpărat. Dar reacția a fost... Deci 3.000 de euro sunt foarte mulți bani și pentru cei care au, sunt foarte mulți bani, mai mult, pentru cei care nu au. Dar două întrebări sunt valabile pentru ambele categorii de oameni. Dacă, Doamne ferește, vă spune domnul doctor că muriți dacă nu faceți o operație de 10.000, faceți? Da. Dați banii ăștia? Da. În general, da. Săptămâna trecută, la prezentare la Brașov, a fost un băiat de vârsta mea, 32 de ani, care era în primul rând, nu o să uit, niciodată nu o să uit, acum vrea să-și cumpere aparatul, care anul trecut a avut o operație la colon, deci a intrat în comă datorită faptului că avea colonul blocat sau ceva de genul ăsta, 20.000 l-a costat în Austria. Dacă îi spuneam acum 3 ani de Canyon, 3.000 de euro, ce reacție avea? Îmi iau mașinile de 3.000. Știi, el mi-a spus. Dacă îi spuneam 3.000, a zis, păi cred că spuneam că nu la mașină. Dar 20.000 știți cum a făcut rost? Rude, neamuri, împrumut în bancă 20.000 de euro. 20.000 de euro în Austria a costat operația. Dar ce, nu știți de oameni care dau pe tratamente de cancer 100.000 prin China? N-ați auzit? 80.000, 60.000. Dar așa, se strâng imediat banii, nu? Imediat fundații, că e necaz mare. Dar pentru prevenire 3.000, să avem pardon. Asta a fost o întrebare. A doua întrebare. Bine, sunt oameni care la o astfel de întâlnire pot să spună, nu, n-a ajutat 10.000. Păi cum, doriți să muriți? Am trăit destul. Atunci întrebați-l pe acel om, aveți copii? Da. Dacă moare copilul dumneavoastră, vă spune doctorul că moare, dacă nu la 10.000, atunci fac rost. Vedeți? Depinde pe ce pune preț. Simplu, da? Dar din nou, pentru prevenire 3.000, poate li se pare mult. Și a doua întrebare este, și facem un calcul pe hârtie dacă doriți, o familie de 4 persoane, dacă bea apă plată din magazin, cum ar trebui și cât ar trebui, bineînțeles, cheltuie în 6 ani 3.000 de euro. Dacă beți cola, cheltuiți în 3 ani 3.000 de euro și de vreo 2 ori mai repede, alegerea dumneavoastră. Nu mai vorbim de nimicurile astea, în ghilimele, superacida, da? Apa dezinfectant. Nu mai vorbim de superalcalina, apa degresant. Nu mai vorbim de apă de frumusețe, ceva bani, nu? Produse pentru îngrijire, la bărbați, la femei și așa mai departe. Nu mai vorbim de faptul că dumneavoastră mergeți să luați acea apă de la magazin. Motorină, benzină, vă rupe spinarea. Și nu mai vorbim de faptul că apa pe care o cumpărați din magazin este nitriți, nitrați, plastic și așa mai departe, ați văzut și dumneavoastră, oxidantă și neutră. Dacă vorbim doar de diferența între apa din magazin și apa Canyon, vă dați seama că veți face o afacere. Dacă vorbim și de celelalte, nimicuri, cum le-am spus eu, adică o grămadă de bani economisiți, eu zic că vă scoateți banii în 3 ani, maxim. Și vă spuneam durata de funcționare acestui aparat 15-20 de ani. Acum o să vă spun și de varianta de rate, pentru că există și varianta de rate, din punctul meu de vedere accesibilă pentru oricine, numai cine nu vrea. Nu cred că nu poate să-și cumpere un astfel de aparat în rate. De ce? Pentru că varianta de rate este următoarea. Aveți, de fapt, 4 variante. Dacă achitați un avans pe firmă plătitoare de TVA, cuprins între 450 de euro și 600 de euro, aparatul va ajunge acasă în câteva zile, maxim 5. După care, dacă dumneavoastră vreți să spuneți că vă înhămați la rate, spuneți că vă înhămați. Adică aveți 4 variante de rate. Fie mergeți pe varianta
cu 800 de euro pe lună timp de 3 luni, o variantă cam agresivă, să spunem așa, pentru că cine are 800 pe lună are și 3.000 în casă, adică l-a luat cash mai bine, nu? Fie mergeți pe varianta cu 400 de euro pe lună timp de 6 luni, fie mergeți pe varianta cu 240 de euro pe lună timp de 10 luni, sau varianta maximă, nici măcar un an jumate, adică 16 luni, 150 de euro pe lună. Să avem, pardon, eu știu oameni care dau 150 de euro pe lună rată la iPhone, sau la Smart TV, sau la mai știu eu ce.